Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit cu drag pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Vă reamintesc să fiți atenți la conturile false care sunt făcute cu numele meu și care vă dau cerere de prietenie, comentarii, mesaje. Singurele mele conturi oficiale de Facebook și Instagram sunt cele care au în dreptul numelui acea steluță albastră. Restul sunt conturi false. Hai să vedem mesaje. Ok, a început citirea. Avem o arcană majoră în plan personal. Iar la bază avem 7 de bâte, asul de cupe, valetul de cupe. Simt aici o persoană ușor narcisistă, poate să fie o persoană și imatură din punct de vedere emoțional, cineva care are o dependență emoțională față de tine. De asemenea, văd aici o veste bună, da, care apare. Poate să fie și un moment în care ai foarte mult curaj, da, să-ți învingi o teamă, sau poate să fie un moment în care ai foarte mult curaj să spui lucrurilor pe nume. Văd aici o luptă, da? Cineva care se luptă pentru ceva anume. Poate să fie și o perioadă în care simți tu așa că te lupți cu multe lucruri, poate să fie și o perioadă în care ai o responsabilitate și modul în care tu acționezi cumva îi influențează foarte mult pe ceilalți. Acum, în plan personal, avem nebunul, ceea ce înseamnă că unii dintre voi poate aveți legătură cu o persoană foarte curajoasă, este o persoană sinceră, dar și o persoană care nu e stabilă în același timp. Nebunul poate să însemne și o persoană care nu are limite, da? Poate e o persoană care nu vede lucrurile foarte clar și se aruncă așa cu capul înainte într-o situație. Poate să însemne și un element de noutate care a apărut în viața ta personală, dar în același timp poate să însemne și un nou mod prin care cineva abordează o situație. 5 de spade, o legătură, uite aici, cu ideea de compromis. Da? Poate cineva din viața ta, da, a reacționat într-un mod ciudat și acum fie este despre faptul că persoana aceasta e puțin cumva narcisistă sau poate să fie o persoană care e puțin nedreaptă așa, da? E cineva care nu prea știe ce vrea aici, da? Și care agită oarecum spiritele. Ce văd aici e un compromis, da? Dar poate să fie și cineva care își urmărește propriul interes, cineva care profită de o anumită poziție în care se află. Hai să vedem despre ce e vorba, da? Cu nebunul. Avem prințesa de spade, deci valetul de spade, adică este o persoană aici foarte curioasă, este o persoană care, nu știu, parcă ia lucrurile în glumă sau poate să fie o persoană care, uite, 5 de spade, care e foarte dornică aici să-și facă dreptate, da? Însă, pe de altă parte, unii puteți să aveți și o legătură cu zodia leu, dar e clar aici o persoană care se revoltă, e cineva care nu vede lucrurile foarte clar. Poate e o persoană mai imatură sau este o persoană pe care nu prea te poți baza. De asemenea, mai văd și pe cineva căruia este teamă aici, fie de decizie legală, fie persoana astea este teamă în general de ideea de dreptate. Da? Regele de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Văd aici poate o veste interesantă care apare fie de la o rudă care e apropiată de sufletul tău, fie are legătură cu o persoană care e foarte, foarte emoțională din fire. E cineva care reacționează aici într-un mod puțin impulsiv pentru unii. Luna, o legătură cu zodia pești. Da, în curând văd aici pe cineva care nu vede pur și simplu lucrurile clar. Și atunci omul ăsta reacționează ciudat. Pentru alții poate intrați în contact cu o persoană care se află într-o perioadă puțin complicată din punct de vedere emoțional și omul ăsta vă poate cere un sfat. Da? Dar uite, avem 7 de spade, lumea, nebunul. E clar aici o persoană care
nu știu cum să zic eu, dar parcă nu are contact cu realitatea. Da? Poate să fie cineva care e într-o perioadă în care e total paralel sau paralelă cu realitatea. 4 de bâte. Justiția, 8 de cupe. Și persoana aceasta parcă vrea să-și facă dreptate. Da? Și avem o legătură cu zodia balanță pentru unii. În alte cazuri este vorba despre o decizie de care persoana aceasta află și fie are legătură cu actele, fie are legătură cu o hotărâre a ta, dar e ceva mare și atunci persoana aceasta renunță, da? Dă la spate acest mod imatur până la urmă prin care reacționează. Este o persoană care nu prea știe ce vrea. Hai să vedem acum ce spune și tarotul meu, că sunt curioasă. E clar aici un personaj care nu e total rupt de realitate. Bucurie de departe, tranziție, schimbare și bucurie mare. Aici, uite, pentru tine poate să vină și o veste foarte bună de la această persoană, da? Doar că, repet, omul ăsta parcă nici nu știe pe unde merge, nici nu știe pe unde calcă, nici nu-și dă seama, da, la ce pericole poate se expune. Mai vreau o carte. Și avem așa, scrisoare, ești lăudat, onorat. Poate e o veste bună pe care o primești. Uite, și avem petrecere, amiciție, cununie, relație, gelozie, noutăți la drum lung. Poate persoana asta îți propune, da, să mergeți undeva. Și uite, avem și cadoul. Poate e ceva ce tu vrei să realizezi aici, doar că ai legătură cu o persoană care e puțin instabilă. Hai să vedem. Uite, apare 9 de monede, deci niște bani pe care îi primești. Poate să fie și un moment în care ai o mai mare încredere în tine, știi foarte bine ce îți dorești. Pentru unii poate să însemne și faptul că sunteți independenți din punct de vedere material. Da? E ca o împlinire, ca o mulțumire. Iar apoi avem 8 de monede, deci te vei concentra aici foarte mult pe muncă, în viitorul apropiat. Poate te vei concentra foarte mult pe detaliile din jurul tău, te văd foarte organizat, foarte bine pus la punct, dar e total diferit. Cumva aici, profesional sau financiar, ești așezat, ești chibzuit, ești sigur pe tine, dar din punct de vedere personal lucrurile sunt destul de ciudate. Hai să vedem 9 de monede ce spune. Avem judecata, alchimistul. Ok. E o veste mare pe care o primești. Este o veste pe care o aștepți de mult timp. Poate să fie și un moment în care tu devii mult mai cunoscut la locul de muncă, devii mai apreciat, mai iubit, ești lăudat. Hai să vedem 8 de monede. Și avem așa. 3 de monede, regele de bâte. E ca și cum discuții aici împreună cu un coleg, împreună cu o persoană dragă, în legătură cu un proiect la care lucrați. Sau pentru unii poate să însemne ceva mare, ceva important. Steaua, marele preot. Poate cineva care supervizează aici niște lucrări. Avem așa, 10 de bâte, cavalerul de bâte, 6 de cupe. Poate cineva care trece printr-o perioadă puțin mai complicată, puțin mai aglomerată. Pot fi și niște lucruri de prin trecut care revin acum în atenția ta. Iar e clar aici că văd o bucurie. Uite, avem soarele. Deci e ca și cum se face lumină într-o situație complicată, într-o situație în care poate erai stresat. Hai să vedem în continuare, să vedem surpriza. Surpriza e 5 de monede, deci cineva care abandonează, cineva care pleacă. Surpriza poate avea legătură și cu o decizie a unei persoane
de a lăsa în urmă, poate o activitate, poate un loc de muncă, dar ce mai văd aici că surpriza poate avea legătură și cu o veste care apare și care ține de sănătatea cuiva. Apoi avem cavalerul de cupe. Cineva care vine către tine cu o ofertă de dragoste sau cineva care vine către tine cu o invitație, cu o veste bună. Mai poate să însemne și că cineva renunță aici la dragoste sau cineva lasă totul în urmă tocmai pentru împlinirea sa sufletească. Hai să vedem 5 de monede ce spune. Regina de cupe, diavolul, o legătură cu zodia Capricorn. Mai văd și o legătură cu zodii de apă, rac, scorpion sau pești. Poate să fie aici cineva care încearcă să dețină controlul din punct de vedere emoțional asupra ta, asupra unei situații anume, dar mai văd și o persoană căreia este teamă. Poate să fie o persoană care fie se simte foarte atrasă de tine, este o persoană care e atrasă în special de sufletul tău, văd eu aici. Și avem îndrăgostiții, ok, deci cavalerul ăsta de cupe vine cu o decizie către tine sau vine cu o alegere. Vrea să aleagă ceva. Are mai multe opțiuni. Da? Și avem așa, prințesa de cupe și 9 de bâte. Cavalerul ăsta de cupe vine temător către tine. Obosit. Și vine cu o invitație, vine cu o propunere, asta e clar. Poate e cineva care nu poate să renunțe la ceva anume. Mai vreau o carte cu surpriza asta. Okay. Avem așa 2 de monede, deci cineva care jonglează aici între două situații diferite sau poate să fie o persoană care nu tratează lucrurile cu seriozitate. Avem 7 de monede și moartea, deci o legătură cu scorpion pentru unii. Surpriza are legătură cu o așteptare mare, este o așteptare care, cred eu, că are legătură cu viața privată, pentru că aici văd că lucrurile nu sunt sigure, da? V-am zis, deci aveți pe cineva în jur care nu-i stabil din punct de vedere emoțional. Și atunci așteptarea asta, situația aceasta, văd eu că se închide. Unii poate primi și o veste legată de bani. Da? Uite, e sfârșitul unei perioade complicate. 3 de spade. Hai să vedem ce spune și tarotul meu în legătură cu surpriza. Ok, avem așa. Piedici, pagubă și o veste despre un final. Aici surpriza, să știi că are legătură cu niște piedici, da, pe care le-ai avut până acum sau niște piedici pe care cineva le-a avut în viața sa și persoana aceasta e ca și cum pierde ceva, da? Sau renunță la aceste blocaje. Și aici, uite, primește o veste care ține de un sfârșit. Poate e cineva care zice, uite, nu mai vreau prietenia, nu mai vreau colaborare, nu mai vreau relația. Mai vreau o carte. Ce o să te miri? Și avem boală, gelozie. E cineva aici care reacționează foarte ciudat. Da? Poate e o persoană care e bolnavă de gelozie. Hai să vedem. Avem bărbat matur și bucurie mică. Poate omul ăsta trece printr-un moment complicat, da? Pentru că aici avem, uite, noroc, veste bună, cineva dorește să te revadă și o veste onorabilă, da? Deci poate persoana aceasta vrea să te revadă, să-ți povestească despre o problemă pe care o are. Și aici poate să fie vorba despre un prieten, un coleg, cineva din familie,
E o persoană aici care trece prin niște momente puțin complicate, dar veștile pe care tu le primești sunt bune. Da? Uite, e un noroc mare pe care îl ai. Avem o femeie matură, o invitație. Sau o propunere. E ceva ce are legătură cu realizarea dorințelor tale. Hai să vedem ce spun îngerii romantici în situația aceasta. Îngerii vorbesc așa: este în siguranță pentru tine să iubești, să-ți deschizi inima, să oferi și să primești cea mai mare energie dintre toate. Apoi avem: cunoaște-te mai bine cu celălalt, pe cât te vei cunoaște mai bine cu această persoană, pe atât se vor închega între voi niște legături mai puternice. Apoi avem încredere, situația aceasta necesită încredere. Este vorba despre o problemă aici legată de încredere. Hai să vedem, mai vreau o carte. Și avem așa, separare, da? A venit timpul să te separi. E vorba de o așteptare, da? În care ești pus, sau poate tu pui pe cineva în așteptare. Și avem: pentru a recăpăta romantismul, trebuie să te bucuri de fiecare moment. Avem aici. Pentru unii simt că e vorba de o problemă din trecut, peste care cineva nu a putut să treacă, da? Fie este vorba despre o traumă din altă relație, fie este vorba despre o situație care are legătură cu această relație și ceva ce s-a întâmplat în trecutul apropiat. Dar îngerii zic așa: să fii atent la steagurile roșii. Fii atent la acele semne pe care Universul ți le oferă pentru a te atenționa. Finanțe și carieră. Finanțele sunt un factor care afectează viața ta amoroasă chiar acum. Ok, hai să vedem ce spune și oracolul. În legătură cu surpriza, în special, vreau să știu. Ok. Avem altă lume, vis. O idee bună, deschidere. Inițiala X, cu mesajul o persoană nouă sau o persoană necunoscută. Mesaj, veste rea. Deci poate cineva care îți spune, nu știu, că a cunoscut pe cineva nou. Da? Apoi avem zodia rac, căsătorie, familie. Bucurie de departe, luna iulie, cifra 7, zodia rac, zodia leu, din nou. Ziua de luni, noroc mare. Proces și judecată, zodia balanță. Iar apoi avem ziua de miercuri, o veste onorabilă, o veste bună. Da? Deci, dragilor, aici eu cred că are legătură cu ceva nou care apare, fie în viața ta, fie în viața cuiva din jurul tău. Afli despre acest lucru. Poate nu e ceva inițial foarte plăcut, dar ce văd eu e că toată povestea aceasta e cu mare noroc pentru tine. Deci lucrurile cumva se rezolvă altfel față de cum ți-ai fi imaginat. Trezirea sufletului, ce o să te mire. Ajutor, inițiala A. Unde. Viitor, divinație. Spirit, libertate. Iar ultimul mesaj este luna aprilie, cifra 4, deci o hotărâre. Zodia Taur, zodia Berbec.
te dorește cineva. Da. Deci aici surpriza are legătură, da, cu o noutate care apare și care îți aduce bucurie, dar care vine în același timp și cu un ajutor divin, pur și simplu, pentru tine. Avem prezent, trăire, inițiala E cu mesajul emoții, o zi plăcută, ziua 22 sau numărul 22. Da? Deci eu cred că lucrul ăsta se întâmplă foarte rapid pentru tine. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.